Ce încerc eu să fac cu aceste filmări, să aducem la suprafață lumina și sclipirea de magie care se află în fiecare dintre noi. Știi, pentru că eu cred că toți putem să facem lucrurile mărețe în jurul nostru dacă privim mai mult în adâncul nostru, știi? Și azi am ajuns acasă la Ileana Olteanu. Acasă ei pot să spun că este la Teatrul Național din București și este o întâlnire emoționantă pentru că cadrul acesta este extrem de interesant și plin de energie bună. Cine nu-și dorește să vină la teatru, hai să fim serioși, sau cine n-a fost vreodată la teatru. Și nu am pregătit nimic, să știți, asta este foarte important, pentru că am lăsat să se întâmple magia între noi, așa cum pe Ileana am cunoscut-o de curând pe grup și parcă am senzația că ne știm de o viață. Noi ne-am mai întâlnit și la o cafea, de ce să nu recunoaștem, dar această discuție este pur și simplu liberă. Eu acum trebuie să pun și întrebări, vă dați seama cât este de liberă această discuție. Mă gândeam azi la ce întrebări să-i pun eu Ileanei, pentru că sunt convinsă că când o să-i dau cuvântul o să se creeze din magia ei proprie. Cine a crezut în tine, Ileana, de te-ai apucat de teatru? Pentru că, uite, în mine a crezut Claudiu cu aceste filmări. Îți imaginezi? Așa am început eu să fac filmări. Pentru că cineva mi-a spus că ar fi bine să fac și lucrul acesta, să prezint oamenii din grup altfel. Și ce bine faci, că am văzut-o pe Tanti Mili și mi-a luminat ziua, viața. Nu? Da, sper că a fost de bine, da. L-am văzut și pe Claudiu. Este genial. Da, așa genial. Că tu aduci o influență foarte bună în viața oamenilor. Doamne și cu ajută. Grupul tău, cu Nu Mai Port, eu sunt de câteva luni și mi s-a schimbat viața. Eu am aflat de grupul tău de la Oana Bucur, ea spunea pe Facebook că ea își începe ziua cu Nu Mai Port. La cafeluța de dimineață, butonează și îi fac ziua, toate postările. Și am cerut prietenia, am fost acceptată, probabil fiind prietenă cu... Cum sună asta? Da. Dar eu trebuie să recunosc pentru că tu m-ai emoționat pe mine, pentru că prima ta postare și cum am intrat noi în contact, pentru că este important să avem curaj să spunem câteodată ce gândim. Tu ai scris mulțumesc acestui grup și mulțumesc Claudia. Eu m-am simțit așa copleșită cu Ileana să-mi mulțumească mie și am comentat la postarea ta și apoi fără să cumpăr ceva de la tine, știi? Pentru că tu ești o măsură mult mai mică decât sunt eu și nu ne potrivim, poate o geantă așa. XS, da. Da, eu am postat prima oară cu emoție, și te-am menționat pentru că eu de la tine am avut foarte multe de învățat în ultimele luni, mai ales postarea asta cu prietenii care își deschid un restaurant și la noi e mentalitatea asta, lipsa de educație, în care te duci și mănânci și bei pe gratis. Am o prietenă, Kana Hashimoto, o japoneză, care și-a deschis niște restaurante cu sushi. Bineînțeles că toți prietenii să se ducă să mănânce, să mănânce pe gratis. Și într-adevăr asta e o mentalitate greșită, știi, lipsă de educație. Te duci la jos pe omul, al susții. Uite, asta e un punct de pornire în educație. Dacă noi de mici îi învățăm pe copiii noștri că așa trebuie să faci, să susții omul ăla, mai ales în România, în timpul pandemiei. Într-adevăr, eu cumpăram sushi de la Kana Hashimoto, de la restaurantele ei. Sushi, trebuie să-mi zici și mie. Da, japanos, dacă... da, corect. Și campai și ajutai omul ăla să nu dea faliment în timpul pandemiei. Dar pe voi, actorii, cine v-a ajutat? Cum a fost? Depindem de Ministerul Culturii și am avut noroc, fiind teatru de stat, am fost subvenționați. Ne-am luat salariile, bine, puțin micșorate, fără sporuri, fără banii de hrană, dar noi s-am supraviețuit, noi ăștia angajați, dar cei independenți, lor nu le-a fost ușor. Foarte greu și toată echipa tehnică din spate, nu vorbim doar de actori. Da. Dar să sperăm că nu se mai întorc acele vremuri și sunt doar așa o învățătură. Eu cred că nu se vor întoarce. Bine, eu am trăit, acum m-am adus aminte, am postat pe Facebook poza mea de la Revoluție. Wow. Fiecare generație are încercarea ei, știi? Sau mai multe încercări, știi? Unii au trăit războiul, alte crize economice,
Noi am trăit Revoluția, aveam aproape 15 ani la Revoluție. Da, cam am aceeași fost vârstă pe avem tank, am și o Mai fotografie celebră făcută de un fotograf da? francez. Știu Da. chiar a ieșit. Da, e o poză reală făcută și am apărut într-un album la Paris. Mie mi-a zis cineva care a fost la Paris acum vreo 20 de ani, ce vezi că ești într-un album la Paris, într-o fotografie. Eu fiind la Revoluție la 14 ani pe un camion Ce cu tare! Victorie, cu așa, ne dădeau glucoză și apă minerală. Dar cum te-au lăsat părinții? Nu, am fugit de acasă. Nu m-au lăsat. Deci ai un spirit așa mai... Revoluționar. Revoluționar? Revoluționar, Da. da. Bună Maică asta. te împloiești, nu, sunt din București, da. Caragiale puțin, dar oricum am fugit de acasă la Revoluție și am o fotografie într-un album ieșit la Paris. O să ți-l arăt odată, chiar e interesant. Foarte interesant, pentru că asta este viața noastră, nu? Și dacă ajungem și celebri așa de mici, pentru că asta e un început, nu? De celebritate. Zi-mi cum ai ajuns să te faci actriță. Îți dai seama că noi... E genială întrebarea asta. Eu eram la Zoia Cosmodemianska elevă, Da. școala centrală, și mergeam la teatru, aveam 13-14 ani. Veneam la Teatrul Național, îmi luam bilete singură și veneam la teatru. Țin minte și acum, eram cumva, acum s-a refăcut sala, scaunele erau portocalii atunci, Da, eram în mi-am rândul amintesc. 7, ăsta Da. ce rând? Ăsta e 8. Deci cam pe unde stă Claudiu acum. Eram în rândul 7 și vedeam Noaptea Regilor pusă de Andrei Șerban cu Gheorghe Dinică, cu Moraru, cu Carmen Galin, era elita și eu am avut atunci acel gând, deci aveam 14 ani, 13-14 ani și zic, Doamne, vreau să fiu și eu pe scena asta, în familia asta. Măi, gândul meu, îți dai seama ce energie a avut că s-a dus așa de puternic, Emoționant. pentru că eu am debutat la 22 de ani pe scena Teatrului Național, în Azilul de Noapte, cu Gheorghe Dinică, cu Marin Moraru, cu Radu Beligan, cu Mircea Albulescu, cu Ovidiu Lui Moldovan, Draga Olteanu, Florina Cercel, deci era elita. Luțu, uite să-l întrebi, regizor nostru tehnic, era, că l-am cunoscut. a fost regizor tehnic atunci și țin minte că n-aveam ce mânca și îmi dădea covrigi din recuzită. Dormeam în cabina de la etajul 2, o să te duc la cabina 13, acolo dormeam, am dormit aproape un an de zile. Nu aveam unde să dorm. Că ai plecat de acasă. Da, eram puțin mai... Dar oricum... Interesant. Și am debutat aici. Deci gândul meu de la vârsta adolescenței s-a dus laser și aici am debutat, mi s-a îndeplinit gândul, dorința, energia, nu știu, spune ce vrei, nu știu, dar aici, apropo de ceea ce îți dorești, că ți se îndeplinește. Da. Normal. E foarte important ce îți dorești. Foarte. Ai grijă ce îți dorești. Și ce gândești că se întâmplă la fel. Da. De asta este foarte important să ne gândim la lucruri bune și pozitive, Și știi? după 23 de ani, uite, suntem tot aici, după debutul meu, cursa de șoareci, pe 22 vii la noi infractori, altă piesă de Ion Caran. Și spuneai acum că pot să vină la teatru și oamenii care nu sunt vaccinați? Da, cu testul. Cu testul. S-a deschis acum la 50% capacitate și pot să vină ori cu certificatul verde, ori cu testul valabil în ultimele 48 de ore. ceva parcă. de genul. Da, da. Asta este important. Da. Pentru că e important să venim la teatru. E foarte important. Dar știi că procentul de venit la teatru e de 2%. Doar 2%. O să ți se pară ciudat, extrem. dar e foarte puțin. Noi avem publicul nostru de Teatru Național, sunt fanii noștri, e publicul de Teatru Dar tot Național. timpul e sala plină, nu? Când e plină, sunt aproape 900 de locuri sigur. sau 1000 de locuri, dar e plin tot timpul, dar e publicul de Teatru Național. Mai e și publicul acela care mai merge și pe la Bulandra și pe la comedie și așa, dar oricum nu e mai mult de 2%. Asta e foarte pot să ciudat. cred. Da. Dar e public, noi avem public. Teatrul Național are public, pentru că e metrou aici, e foarte ușor de ajuns, avem parcare. Dar asta n-ar trebui să fie un criteriu. Este fascinant. Ce faceți voi actorii? Cum se simte când ești acolo pe scenă și cum simți publicul? Simți energia? Da. Se zice că și publicul trebuie să aibă talent, știi? Adică nu numai ok. actorii, avem, știi că aici e de gustibus. Actorii niciodată, o să auzi chiar de Horațiu Mălele sau de oricine, că unora le place, sunt înnebuniți, Da. și după aceea altora nu, sau mai puțin. Asta e un gând foarte relaxant, pentru că nu trebuie să fim toți Eu sunt foarte relaxată, aliniați, da, nu? și nu trebuie Bravo. să mă placă toată lumea. Exact. Tu mă Super placi, asta. sper. Foarte mult. Sunt alții care spun, dar cine e aia, mă, slăbătura aia cu nasul mare, cu, știi? Poate să fie, să Foarte nu le transmiți nimic, nu contează. Noi trebuie să știm cine suntem noi și să facem ce simțim noi. Și nu este valabil doar în teatru, cred că e valabil în zi de zi, în viața noastră.
Da. Deci e o chestie de gustibus, de îți place sau nu îți place. Și cum interacționați voi cu publicul? Cum îi simți? Asta era dacă dai energie, primești energie. Ce frumos! Și de-aia ți-am spus că publicul trebuie să aibă talent, pentru că sunt câteodată niște săli din alea în care zici că nu e nimeni în sală, nicio reacție, ori sunt mai adormiți, ori plouă afară, ori n-au chef de simți. Și dai și parcă dai în gol. Nu contează, mergi înainte. Îți faci treaba profesionist, că noi suntem profesioniști, asta am învățat să facem. Clar, meseria. Dar câteodată e un public după care pleci acasă încărcat, de nu poți să dormi, ai adrenalina aia, nu poți să adormi toată noaptea. Atât de tare te-ai încărcat, atât de multă energie pozitivă ți-au dat. Și îi simți de la aplauze. Sunt momente în care, de exemplu, după noi infractori, o să vezi, se fluieră. Dacă apar în scenă, la aplauze, la unii fluieră de drag, de fericire, de bucurie. Poate zici că aia nu prea e frumos, dar... Deci tu recomanzi, dacă simțim să fluierăm. Bine, da? Noi infractori știi de ce se fluieră? Pentru că eu la un moment dat fac așa și ei îmi dau semnalul că le-a plăcut și că îmi dau replica din piesă cum ar fi. Ok. Dar este important, nu, să ne manifestăm emoțiile. Da, e important să vină cu flori la... Acum nu se mai poate că e COVID și nu cred că e voie. Da. Dar actrițele mari primeau inele pe scenă, flori. Declarații de dragoste. De dragoste. Da. Eu am jucat cu Carmen Stănescu, cu doamna, în seara asta e doamna de la Mărculescu, marea doamna teatrului, și ea primește la fiecare spectacol un buchet imens de flori. Pentru că așa era înainte. Da. Se respectau marile doamne, erau iubite, apreciate. Bine, pe vremea se făcea mult film, mult teatru, se juca și de 2-3 ori pe zi. Cât de mult te pregătești pentru o piesă? Laboratorul ăsta e cam de 3-4 luni, 5 luni, poate să fie și de 6 luni. Au fost piese care s-au repetat și 2 ani. Depinde de dificultate, dar uite, la Cursa de Șoareci cred că am repetat 3-4 luni cu Erwin și Shemson. Și după 3-4 luni s-a dat premiera, a fost o vizionare cu direcția teatrului de atunci. Și jucăm de 3-4 ani o piesă care la Londra se joacă de 60 de ani. În continuu, este în program. Da, adică la există Londra. Public în continuu la Londra. Da, nu se epuizează acest spectacol. La noi se joacă tot așa cu casa închisă de 3-4 ani. Asta e un semn bun, nu? Chiar mă gândeam. Bun. Care este semnul? Pentru că vinde bine Agatha Christie, faptul că e un poliție care are și comedie și dramă. Și îți pune mintea la încercare să vezi cine e criminalul. Apropo, să nu spui cine e criminal. Nu, evident. Da, asta e seama. Foarte important. Da. Și... De ce să răpești emoția? Da. De-aia nici nu se face film cu Cursa de Șoareci, The Mousetrap, pentru că Agatha Christie a lăsat testament să nu se facă până nu se epuizează spectacolul. Și spectacolul nu se epuizează. Nu, pentru că e nevoie fiecare generație să descopere singură, nu? Da. Ce drăguț. Da. Copiii, să te întreb acea întrebare clasică, cine este Ileana Olteanu, acum că ne-am mai relaxat un pic? Cine este? Cea de acasă? Da, cea de toate zilele, cea pe care tu ai vrea să o cunoască fetele din grup și nu numai. Păi, în primul rând sunt mamă, eu sunt mamă, în primul rând. La mine, de când am copii de 9 ani, meseria a trecut cumva pe planul 2. Nu mai, eu bineînțeles că iubesc teatru, e ca un iubit, mă gândesc la el în fiecare zi, vin la el în fiecare zi, dar copiii sunt și așa sensul vieții mele. Da. De când am înfiat, că eu am adoptat 2 copii, pe Maria și pe Mihail, dar s-a schimbat viața mea total. Este singurul lucru adevărat, autentic, pe care simt că l-am făcut. E o mare responsabilitate, nu te poți juca cu adopția. Dar în același timp eu încurajez toate femeile care nu pot avea copii sau care chiar au copii și își mai doresc și nu mai fac sau vor să dea șansă unor copii să fie iubiți. În primul rând, atâta nevoie de dragoste au. Iar noi la fel, nu? Noi adulții, oamenii, este femeile. Un schimb de iubire, eu de cred energie. Că primesc câteodată am impresia că primesc mai mult decât dăruiesc. Atât de mult mă iubesc copiii ăștia, atât de frumoși, sunt atât de buni.
încât viața mea are sens, are un rost. Asta înseamnă până la urmă să fii mamă, să crești. Da. Mama e cine îi crește, știi? Absolut. Și simt asta și am simțit-o de când s-a născut fiica mea. Mi-am dat seama că cel mai important lucru pe care poate face o femeie este să crească un copil, nu să-l facă, adică nu să-l nască poate, neapărat, ci să-l crească. Poate se simtă... Cu toate că e o binecuvântare, dacă îți dă Dumnezeu să rămâi însărcinată, Sigur. E o binecuvântare pentru că eu am încercat să fac Dar nimic nu este întâmplător. Tocmai. Pentru că eu aveam altă lucrare, aveam alt drum. Pentru mine era pregătit altceva. Da. Dar Și doi, da. Și simt că este cel mai frumos lucru pe care l-am făcut în viață. Nu contează cariera, nu contează rolurile, nu contează premiile, nu contează nimic decât atunci când ajung acasă și premiul cel mai mare când vine fiul și mă ia în brațe sau fiica mea, mami, te iubesc, mami, mi-a fost dor de tine. Și îmbrățișarea aia de la finalul zilei. Bine, dimineața mă scol la 7, am un program din ăsta greu. Da. La 7 dimineața mă scol, mă îmbrac, îi duc la școală. Clar, mâncare. Da, și din astea că și actrițele muncesc. Da. Și totuși actrițele sunt și un simbol al frumuseții, așa. Eu nu sunt foarte frumoasă, mi s-a și spus. Dar sunt femei emblema, au un je ne sais quoi, cum se zice. Da. Am avut un director care mi-a zis așa: Ileana, actrițele trebuie să fie așa, tot timpul aranjate, parfumate și când se duc la pâine. Nu știi cu cine te întâlnești sau... Bravo! Tot timpul trebuie să fie aranjată, parfumată, coafată, pentru că așa trebuie să fie actrițele. Ele întotdeauna au fost un model în societate, au dat, cum se zice asta, la modă. Trendul la modă, da. Că te îmbraci ca actrița cu tare, știi? Clar. Înainte chiar erau, acum să spunem că au intervenit foarte mult social media, care influențează, știi, poate și eu nu sunt pe cine foarte bună nu trebuie. Pe influencer, nu prea am... Nu, mă gândeam doar că s-au inversat un pic valorile, din păcate, în ziua de azi. Da. Și nu mai apreciem neapărat talentul acela pur, apreciem mai mult o poză frumoasă decât omul din spatele pozei. Asta e societatea, văd că și la televiziune se promovează alte valori. Sigur. Scandal. Da, scandal. Dar oamenii știu să se ducă și să-și aleagă. Asta vreau să spun, că noi nu trebuie să facem altfel decât suntem. Da, să ții linia. Exact, să ții linia. Și să mergi pe drumul tău, pentru că dacă e un drum de calitate, vin oamenii de calitate. Exact. Dovadă ce faci tu. Da, după părerea mea, că, uite, vezi cum e. venim așa ușor, una câte una, și au mai invitat câteva în grup, pentru că e un grup de unde ai de învățat, știi? Oamenii din grup. Și asta cu sustenabilitatea. Vreau să spun că acum eu nu mai fac, de când sunt în grupul, nu mai fac shopping. Eu nu mă mai duc la shopping, mă duc la shopping la mine în garderobă, în dressing. Da. Shop my wardrobe, nu? Și am descoperit atâtea lucruri frumoase la mine în dressing. Le vezi cu alți ochi. Le văd cu alți ochi, le reinventez, le reinterpretez. Da. Și mi-am dat seama că avem suficient, nu? Trebuie să mai ocrotim natura, resursele noastre până la urmă, nu? Da. Și învățăm și lucrurile de calitate, să le apreciem mai mult. Și învăț și pe fiica mea și învăț și pe fiul meu. Deja fiul meu și-a mântuit și el 2 jocuri și am zis: mama, de ce să dacă nu le mai folosești, dacă nu te mai joci cu ele, le dai unui copil la jumătate de preț, sau poți să le dai și să le și dăruiești, oricum am făcut la donații luna asta, multe, pentru că am descoperit o fel de lucruri în stare foarte bună, pe care am zis: de ce să le vindem? Poate sunt familii care nu au și... Asta întotdeauna ar trebui să și donăm, dar este foarte important să și vindem, pentru că... Să mai trăim și noi, sau să-ți recuperezi puțin din banii pe care îi băgate. Adică eu cred în asta, nu este nimic greșit, din contră este o chestie de responsabilitate și vorbeam noi când ne-am întâlnit, așa învățăm și copiii să fie educați în spiritul acesta, se spune educație financiară generic. Ai avut și un invitat am avut, cu această temă. Da. Și mi-a dat de gândit, pentru că noi oamenii ne ascundem un pic așa în spatele unor aparențe și spunem: nu trebuie să vinzi, nu este bine, ce nu avem bani. Nu este vorba despre asta, este vorba despre mai mult decât atât. Nu doar banii aceia, că nu banii sunt importanți, cât gestul și conștientizarea
ceea ce facem. Pentru că fiul tău a înțeles că dacă vrea să-și ia o jucărie nouă, trebuie să renunțe la una veche, nu? Și cu banii respectiv mai strânge ceva, mai muncește încă puțin, da? Și o să-și cumpere ce-și dorește. Și vede la mamă modelul, știi? E foarte important modelul. Întotdeauna nu e așa? Noi am trăit în perioada comunistă, îți dai seama și avem foarte multe hibe, eu am foarte multe probleme pe care trebuie să mi le rezolv, dar acum sunt deschise atâtea porți și, într-adevăr, modelul mamei, al tatălui, ce vede în familie, ce pot să, în sensul ăsta de educație, putem avea o generație faină, frumoasă, zic eu. Uite, fiica ta, care acum crește, îți dai seama ce model are prin tine. Deci eu în acest interviu voiam să fie vorba mai mult despre Ileana, dar m-a făcut să mă simt extraordinar. Îți mulțumesc din suflet. De ce să nu recunoaștem? Când e un model de la care ai ce să înveți, e bine să-l... Da, și este bine să-l atingem. Și eu asta sper, pentru că în ziua de azi oamenii și-au pierdut speranța, parcă în ziua de mâine mergi pe stradă și toată lumea este un pic încruntată și toți spun, dar ce rost mai are să mai fac și eu încă un gest? Ce rost are să fiu și eu bun, nu? Ce bine e. Uite, un simplu gest. Dacă pornești de la un gest mic, azi puțin, mâine puțin, mâine puțin, se face lumină în jurul tău. Și lucrurile acestea se simt. Noi le simțim. Exact cum spui viața. Tu. Da. Îți schimbi energia. Noi suntem datori față de viața noastră. Știi că de când cu grupul Nu Mai Porc, că nu, te laud acum, la mine în casă s-a schimbat energia pentru că am vândut lucruri pe care le țineam de ani de zile. Le țineam acolo, nu înțelegeam de ce, știi, genți, pantofi, haine, poate le voi purta odată. Băi, dacă nu le-ai purtat 3-4 ani, 5, 10, dă-le, poate se bucură altcineva în stare foarte bună, unele noi, unele cu etichetă. Atât de bine e acum la mine în dressing, care nu e mare, să nu crezi că e un rezident, un apartament de 3 camere, dar să le vezi așa aerisite, știi? Nu înghesuite, nu... Se spune că circulă energia, le scoți și lași altă energie pe care o umplem cu experiențe, poate, nu? Apropo de experiențe, apropo tot de Nu Mai Port, prima mea vânzare a fost unei fete de pe grup, Georgiana, care și ea a înfiat un băiețel în același timp în care am înfiat și eu, care are 9 ani acum, și îți dai seama ce întâlniri se fac. Eu am avut numai genul ăsta de întâlniri. Când am vândut ceva, n-am vândut întâmplător. Adică mă întâlneam cu câte o persoană sau pe internet, când comunicam pentru vânzare, cu cineva extraordinar, care avea o poveste, ori asemănătoare cu a mea, ori ceva atât de interesant în care ziceam, wow! Da. Și ei sunt convinse că la fel spuneau când vorbeau cu prima mea vânzare cu o femeie care și-a acum 9 ani am înfiat un băiețel. Este ceva extraordinar. Ne-am trimis fotografii, știi? Am păstrat legătura. Mi se pare fascinant. Da, fascinant. Astea, poveștile oamenilor sunt fascinante. Și nu e nimic întâmplător, cred că totul are așa un fir roșu. Uite că și sala asta e așa roșie. Superbă sala, nu? Da. Câțiva ani au stat să le facă. Asta știm, cred că mulți, mulți. Ce proiecte mai ai? Acum, uite, chiar încep repetițiile, de fapt, de reluare. Am făcut spectacolul Chirița sau Jocul de-a, ... Coregraful nostru român care trăiește la Paris, Gigi Căciuleanu, a dat o audiție acum câteva luni și am fost la audiție și am luat pentru rolul Luluța. Apropo de vârstă, cam 47 de ani, dar încă joc tinerele din astea. Ești minionă și drăguță. Probabil minionă, eu am făcut și mișcare, dans, pantomimă, step, balet, știi? Și încă mă mai țin bine, vorba cuiva de masă, de scaun, dar nu cam, știi? Ce tare asta! Mă țin bine și mai joc tinerele. Uite, în cursa de șoareci în seara asta joc o tânără soție de 20 și ceva de ani. Dacă și ești superbă. Așa, în rândul ăsta nu vezi riduri, nu vezi. Haide, serios așa. Acum. În Noi Infractori joc o studentă. Mi-ai zis. Da. Foarte sexy. Cineva a venit la premieră și i-a zis domnului Caramitru pe vremea aia, dom'le, ce bine că dați șansa și studentelor să joace. Și despre cine e vorba? Păi zice, fata aceea blondă, Ileana Olteanu, zice, foarte frumos din partea noastră că și zice, are 40 și ceva de ani.
What? Hai că este minunat, nu? Da, După da. 40 Mă să laud ni se și spună singură. așa, dar cine trebuie să ne laude? Noi, în primul rând, Da. cu noi începem, nu, glumim. Știi ce este interesant după 40? Că îți poți asuma și lucrurile acestea, adică Trebuie să fii foarte asumat, da. Eu sunt asumată în Exact, general. exact. Ți-am zis că zicea cineva, un coleg de la mine din teatru, zice, mă, tu ai așa nasul mare, ochii strâmbi, nu, ești puțin șașie, dinții strâmbi, da, ai așa un farmec, știi? Zic, măi, în comedie, eu îmi joc mai mult comedie și asta îmi și place, comedia mie. Dacă n-ai așa un defect, cum era Birlic sau Radu Beliganu, n-ați mai... sau Barbara Streisand. Oh, Ce vorbești? bravo. Păi normal, așa trebuie. Deci dacă n-ai Așa un... suntem minunați. Defectele, Defect? defectele în ghilimele. Apropo, știi Sunt un că atu. gropița din obraz este considerat defect genetic? Mamă, și ce mușchiul. tare, fiindcă mea are adică, gropiță și mor sincer, după ea. este superb. Da, Nu? îmi plac femeile cu gropițe, îmi plac bărbații cu strungăreață, Da, cu semnul ăla, adică tot felul de... Iar profesorul meu, Ion Cojar, îmi spune așa, să nu, apropo de nas, să nu-ți faci nimic la nas, nicio operație estetică, pentru că ei te vor zice, tipa aia cu nasul mai, știi? Ăla va fi atul tău. Da, și într-adevăr, să ne transformăm defectele naturii. cel puțin în artă sau în teatru poți asta. Dacă ești mai gras, joci un anumit tip de roluri. Dacă ești mai slab, știi? Apropo de Farfuridii și Brânzovenescu, întotdeauna îi alegea pe el înalt și slab și pe celălalt gras și mic. Da. Și făceau cuplu comic, Este minunat că fiecare Stan și om are Bran, locul genul lui. Stan și Bran, Da, știi? da, Întotdeauna da. în artă, în teatru trebuie să fie un... Uite ce mesaj frumos asta. Nu? Da, să nu vă faceți nimic, nu vă mai Da. operați, nu vă mai... Sincer, nu. Pentru că nu trebuie să arătăm la fel. Da, acum a început să arate cam la fel Știm, fetele. este da. o discuție care e mereu actuală. Fiecare cum, na. Da, cum simte de probabil e un punct unde nu mai poți să mai dai înapoi, știi? Da, dacă Asta o faci este, cu dacă măsură, da, nu spun da. că eu nu sunt Cred că și noi o să ne împotriva apucăm. operațiilor Normal. estetice sau Nu așa, e sau să nimeni. faci anumite chestii. Cine știe, poate peste 10 ani mă apucă și pe mine, Da, și pe mine. să-mi fac așa un, Da. să mă întineresc cu Da. 10 ani, nu știu, Da. poate. Da. Cu toate că expresia și pe teatru și pe film, uite, acum am început să dau, am venit înainte de interviu cu tine, am avut un casting pentru o reclamă pentru Suedia, pentru un telefon mie mobilă. Da. Și am trecut la roluri de mame pe film, pe reclame, înțelegi? Pentru că acolo se vede vârsta, nu mai păcălești ca la teatru. Am înțeles. Ai înțeles? Am înțeles. Deci la Da. film și la Da. astea am trecut la Ok. mămici. E interesant și Interesant, asta. da. Un nou domeniu. Pe care- Prima oară am avut șoc, acum câțiva când m-a chemat cineva la o reclamă pentru un rol de mamă. Opa! Stai că nu mai sunt liceană, studentă. Da, e obișnuită ca la teatru. Claudiu, tu să ne scoți cel puțin la 15 ani în acest interviu. Se poate? Se poate? Pe bune? Cu scripici, cu din Exact. astea, cu Ne pui întins de niște filtre așa să fim superbe, nu? Da. Nu, glumim. Mie îmi place foarte tare. Da, aici la gât se vede, uite. Da? Da, deci Nu stai se cu vede la gâtul tine, să știi. puțin mai... Chiar asta, Înțepată, chiar, așa că ne vine și nouă un pont așa de actriță, cum să arătăm devii bine mai de înțepată departe. puțin, Da. ești, că toată Așa. lumea zice, mă, da, ești cam arogantă, dar de la balet mi se trage, Ok. postura, gâtul întins, dacă nu pui o eșarfă și s-a rezolvat, de firmă eventual, dacă Dar nu, dăm pe chiar snobăreală. postura nu este foarte importantă Neapărat, ca să avem, să stăm drepte. Postura trebuie să fii... Na. Ia. Știi cum e ca... Deci, dacă stai așa, na, știi, Mă rog, pe relax, pe cool, pe... Deodată dacă vii așa și spui și un toc, știi? Ești prințesă. da, putem Înțelegi? să fim prințese, putem. Manicura făcută. Da, da, da. Ți-am trebuie. spus întotdeauna machiaj. Ai văzut și tanti Emilia a zis că nu iese din casă fără ruj Genială și fără era. manicură, da. Trebuie să învățăm. Câți ani asta, are? femeie. 95. 95. Arată de 70. Voilà, asta e secretul. Și toți când am văzut filmulețul cu ea, am făcut wow. Am stat nemișcată și la episodul 1 și la episodul 2. Ce drăguț. Doamne, da, model, ăsta e un model de femeie pe care noi, probabil că și noi peste vreo 30-40 de ani, dacă apucăm, Ajutăm. Doamne, Da, exact. dacă apucăm vârsta, O să fim
Da, uite ce frumos e la mine acasă. Îți dai Super. seama că pe scena Un asta, conac extraordinar. pe scena asta au jucat Marin Moraru, Gheorghe Dinică, Mircea Albulescu, Chiar. Ovidiu Iuliu Moldovan. Da. Doamne, Poate că timpul mai este, cum Radu se spune, Beligan. paralel, știi? Că de multe ori am senzația asta când trec prin niște locuri unde am făcut ceva, s-au întâmplat niște lucruri, mă gândesc la cum eram eu atunci, ce gândeam și ce simțeam și cum sunt acum și dacă aș putea să mă întorc în timp, știi? Ai schimbat ceva dacă ai putea să te schimbi? Nimic. Minunat. Bine, am avut la un moment dat, e o întrebare bună. Când am terminat facultatea de teatru și film, am avut o bursă din partea Uniter la Actor Studio, acolo unde a fost Pacino, De Niro, unde au fost ei, în America. Și am primit bursa asta, m-am dus câteva luni acolo și eram pe punctul de a rămâne în America, îți dai seama. Eram tânără. Este, da. Era și este. Toată lumea ce-a rămâi. Serios. Da. Primesc un telefon în America de la mama. Mami, te caută profesorul tău, Ion Cojar, care acum e directorul Teatrului Național. Și s-a schimbat viața. Și te caută că vrea să te distribuie în azilul de noapte același rol pe care l-ai făcut la Cassandra la licență, să te ia de acolo și să te pună aici, la Teatrul Național, dar cu o altă distribuție. Zic, ce distribuție? Radu Beligan, Marin Moraru, ce ți-ai dorit. Exact ce mi-am dorit. Mie mi-a căzut telefonul, zice, ce faci, vii? Ce-i răspuns să-i dau? Și n-am stat să mă gândesc. Deci, instinct, eu sunt o persoană culmea și pragmatică și foarte realistă, dar sunt și pe instinct câteodată. Și câteodată mi urmez instinctul și am zis, vin. După aia zic, bă, dar poate nu. Ăla a fost primul gând, prima... Așa se spune că trebuie să ne urmăm. Câțiva ani, 13 ani, 14 ani s-a dus și s-a întors și a venit și m-a luat din America și m-a adus aici. Și am ajuns la repetiții, am venit din America, zic, mi-am luat bilet de avion, am venit și am nimerit lângă maestri, îți dai seama, mă uitam în jur, eram timorată. Dar când Radu Beligan a venit a doua zi cu o brioșă și mi-a pus-o așa lângă, că îți dai seama că au văzut probabil cât eram de speriată, un puiuț. Mi-a pus brioșa aia, după aia Ovidiu Iuliu Moldovan m-a luat așa după umeri și a zis, ai încredere, noi suntem aici să te ajutăm. După aia Marin Moraru, care îmi zicea, ce face Olteanu? Așa îmi zicea, ce face Olteanu? Dinică, care era, când îl vedeai pe Dinică, te lipeai de perete, înțelegi? Atât așa, de mult respect. Prezent, da. Chiar era și când te întâlneai cu ei și îți dădeau încredere și repeteai cu ei 3-4 luni și după aia era un restaurant la Premiera, se chema, și mergeam la o ciorbă acolo și îi cunoșteam îndeaproape și așa și mi-am dat seama că am făcut bine ce am făcut, că mi-am urmat instinctul, că așa trebuia să fie și că nu e nimic întâmplător. Și după aia a urmat, îți dai seama, piese, turnee. După aia cu Radu Beligan am făcut piesa. Am făcut foarte multe turnee, am intrat în piesa Egoistul când Medea Marinescu era plecată cu niște filmări la Paris și Radu Beligan mi-a zis, intri în 2 zile atât, îți dau 2 zile. Știa că pot și ia textul meu să-ți poarte noroc și am intrat în piesa Egoistul în 2 zile și am plecat în Israel și după aia am făcut turnee în toată țara, mergeam de 10 ori în același oraș, de 10 ori la Timișoara, de 10 ori la Iași, de 10 ori la Constanța, deci am făcut toată țara. Am fost și în Israel și se făceau turnee foarte. Dar chiar acum se mai fac turnee? Se mai fac turnee, mai fac, nu? Da. Ok, asta e bine, pentru că sigur ne ascultă și fetele de la Timișoara. Maia Morgenstern, Carmen Tănase, toți fac. Vlad Zamfirescu, Horațiu Mălele, fac turnee. Se fac turnee cu impresari, se duc prin țară și lumea vine. Sunt sălile pline, pentru că lumea are nevoie. De cultură, deși de 2% asta mă sperie de care ai spus tu la început. Așa e, ce să facem? Dar e un 2%, deci 2% care ne știi, sunt fanii aia, oamenii iubitori de teatru. Sigur. Vin unii și de 3-4 ori, de 10 ori la spectacol. Normal că da. Vor să vadă ambele distribuții. Noi, în general, de exemplu, ce ai văzut tu, Cursa de Șoaneci, e dublă distribuție. Eu nu am dublură, dar Criminalul are dublură.
toți din piesă au dubluri. Și uite acum în cabină e Ada Galeș, care joacă în piesă. Trebuie. La Tu noi ai în văzut grup, știi, nu? Tu n-ai văzut-o pe Ada Galeș, ai Nu, văzut cu doar am dublura vorbit cu ea. Cosmina Olariu. Am înțeles. A jucat când ai văzut tu și acum în seara asta joacă dublura Ada Galeș. Atunci, știi? Superbă femeie. Da. Abia aștept să văd. Uite, mergem la cabină, Da, că mergem. vreau să vezi și cabine. Da. Și, Chiar au, dar fii atentă, noi vorbim de ceva timp. da? Cât e ceasul? Cât a trecut? Vezi, o jumătate de oră. Păi, noi dacă Mai auzi, mult? dacă ne lași aici, Super. cred că și mâine dimineață Auzi, și sperăm să se uite și fetele. se uită. Oricum, Dacă nu se uită, această- oricum le invit la teatru. Da. Veniți la teatru, avem piese, am noi infractori. Pe 22 și pe 6, depinde când iese filmulețul. Pe Da. 22 decembrie, pe 6 Dar oricum, că se uite ianuarie. pe site și verifică. Apropo de nou proiect, avem Chirița cu teatru dans, teatru de mișcare cu Gigi Căciuleanu, făcut de Gigi Căciuleanu cu teatru dans, teatru pe mișcare, unde joc Luluța și Chirița joacă o soprană. Tot spectacolul ea cântă arii din opere Doamne, și ce noi frumos. Vreau să vin cu fiica suntem mea, în trebuie să jur. vin. Da, e și pentru copii, poate să fie și pentru copii. Deci pentru că îi plac Chirița, astea. teatru dans, ce mai avem? Allegro Manontropo, Cursa de șoareci, a fost odată în România, care este un spectacol Serios. internațional, este și cu pantomimă și cu step și cu dans, 100 de ani de... Apropo, tu știi că eu sunt pasionată și de ei? Da. Da. Știu, am văzut că Merg ai pe la niște poze. Muzeul Țăranului Român prin târguri, vorbesc cu țăranii, am fost la cursuri la Ioana Corduneanu și am învățat cum se coase o ie, ce înseamnă o ie autentică. Doamne, ador De atunci nu mai cumpăr sau nu mai pot să văd artizanat, știi? Da, nu. Și încerc să scap de tot ce cumpăram eu Da. înainte, dar am învățat ce înseamnă o ie autentică, de unde provine, cum se coase, ce pânză de casă, că fiecare ie are o poveste. Da. Și am o energie poveste în despre o sine. ie. Da. Apropo, am făcut fotografii cu ea în sala asta. Știu că le-ai pe Facebook. Da, Ioana Corduneanu în anul 2018 se împlinea 100 de ani de la Marea Unire și a zis, uniți-vă 3 fete din 3 provincii istorice diferite. Eu eram din Muntenia, o fată din Transilvania, o fată din Moldova, care să nu vă cunoașteți între voi și să coaseți toate 3 Ia Unirii. Și așa am făcut. Eu am cusut la Altițe, o ie de Bucovina. Wow! Wow! O tipă din Moldova a cusut mânecile și a terminat ea, iar cealaltă din Ardeal, Ama Ielciu, a cusut pieții și spatele. Și Costache Angelica a cusut mânecile. Și a ieșit o ie de Bucovina, pe care eu o să o dau moștenire fiicei mele, Maria. Da. Dar câtă generozitate la fetele astea care au cusut o ie pe care ele nu vor purta. Da. Nu? Da. Niște fete extraordinare, le iubesc din tot sufletul. Da. Și ce înseamnă să... Vezi ce înseamnă, apropo, și ce faci tu, și ce face Ioana Corduneanu, știi? Apropo de oameni care declanșează energii... Da, lucruri. în alți oameni. Da. Pentru că așa se fac poveștile cu oameni și viața. Mamă, cât avem de povestit, dar... Dar uite-te și tu, acum trebuie să nu ne trebuie mai să oprim. ne mai oprim, Trebuie să nu? ne oprim. Hai să ne oprim. Da. Vă invit la teatru și o să vă invit și la mine în cabină să vedeți cum e. Da, repede mergem, Așa, aruncăm 2-3 un ochi, imagini pentru și- că Ileana are spectacol în seara Am un asta. spectacol, da. Uite, Da. se lasă cortina. Se lasă cortina, ce frumos! Gata, nu mai ai Gata. acces. Lumea o să intre în sală. Gata, s-a terminat și... Lumea va intra în da, sală Da, și începe magia. ce pe magia. Da. Mulțumim pentru Și eu magia vă asta. mulțumesc. Și ne auzim. Hai să vezi și pe Ada Galeș. Hai să vedem. Uite, de la Chirița ne Dineu cu proști, părați-mă la ele. Cine este locul în care am intrat? O să intre Mircea Rusu. Toți femeile Benjuc. Da. Vizita cu Maia Morgenstern. Uite, ăsta e noi infractor la care vă chem. Ce frumos! Un brăduleț, mi-au pus și o inimioară. Inimioara. Poftiți la mine la cabină. Hai. Asta e cabina mea. Ce frumos este, uite, vezi? E important să mai dăm copiilor, poate le mai trezim pasiunea să se facă și Actori. copiii actori, nu? Că avem nevoie Avem teatru de pentru actori. copii. Pot să vină la Marian Râlea, la Magicianul. Da, în fiecare duminică. sigur Și că sâmbătă da. la ora 11 avem teatru pentru copii. Normal. Și aici te retușezi, te machiezi și ai 3 variante de tu, de tine. Varianta 1, varianta 2, varianta 3. Ce drăguț! Dar dacă îți faci o fotografie în oglindă, să vezi că ești în 3 Da, adică nu te E mai fain, saturi nu? de tine. Da. Eu încep repetițiile la Chirița, știi? Doamne, acolo chiar vine. Sigur o să-i placă. Da.
Și pe asta îi dau... Iar asta e 14 plus. Fiind Da, vorba de... mi-ai zis. Da. Mi-ai zis. Te mai machiezi acum? Îmi dau doar... Îmi dau doar ca să nu lucească... Claudiu, zici că ești combatant, ai astea în spate. Păi sunt mereu gata de acțiune. Exact, bravo, corect, mereu gata de acțiune. Da. Da. Și cam asta. Ileana Olteanu, da, și ea. Vino încoace. Să nu găsim... Bună surpriză! Deci să nu te bucuri de fond de S-a măritat! S-a măritat că ne-am împrietenit pe Instagram. Felicitări! Doamne, ce superbă ești, că te-am urmărit eu acum. Uite ce frumoasă e, ce luminată. Da, e superbă. Folosești niște produse bune. Asta e Camila. da. Salut! Ciao. Este E pe grup. Bine. E pe grup, evident. Da, normal. Și joacă în seara Suntem o asta. sectă. Da, eu n-am îndrăznit să comentez până acum, dar tot timpul citesc. Adică Da, jure ca vezi? și când citești ziarul grupul. Da. Păi, da, mai dați și like. Da, corect. Asta e, da. dreptate. Hai să mai dăm Dreptate, like, suntem așa, sinistre. da, da. Stăm și citim și ne bucurăm și ținem pentru noi ca fraierele. Toată lumea face așa, vezi? Da, dar toată lumea, adică toată știu. lumea. Și mă întâlnesc cu oameni. Mamă, ce... Bă, da, dar nu puteai să dai și tu un like, să știu și eu că ești acolo. Da, ai Dar dreptate. ce frumoasă era la nuntă, cu sacoul ăla, superbă. cu... Cine și l-a făcut? Lulu, Anca Țurcanu. O E știu, aici o la știu. Rosetti. Lulu. Are Lulu. Lulu. Lulu! Da. A, nu e Lulu. Da. Scuze. Da. Iartă-mă pe mine! Mamă, ce rol de... Ești în sclavie. Vrei? de scorpie. Da, asta ajungi în fiecare zi, Ileana. Asta îți mai Asta e viața de zi cu zi. Asta Asta e zic. viața de zi cu zi. Asta zic. Ai mâncat? Ai mâncat de la început? Stai la spectacol? Vreau și o pizza. Ia-o pe toate, te rog. Pe bune. Mi-e Ia-o foame. pe toate. Și chiar m-am gândit să te întreb. Mulțumesc! Vai, uite că și actrițele mănâncă. Da. Și dacă repetă, mănâncă și mai mult. Da. Dar Un cine consum de repetă în energie. perioada asta? Repeți? Da, Eu cel mai bine cu Da? el. Da. Doamne, ce Natural. frumoase sunteți. Faceți un selfie, ceva? Da! Da! Doamne, ce fetițeală! Ce mișto! Înghite. Suntem superbe? Da. Doamne, suntem superbe! Da! Încă un mare actor. Da, e ziua mea și... Vezi, așa? Eu m-am testat. Mihai Calotă, da? Despre tine? Da, dar am ajuns în acel moment. Doamne, dar ce frumoasă ești. Mulțumesc și talentată, poți să spui. Nu, talentată nu face reclamă la dacă se dă. Dar cât ești de frumoasă? Nu, acum glumești. Nu glumesc, vorbesc serios, ești ca un înger. Cuvântul mare, m-am îndrăgostit de tine. Mai mult decât eram. Să lăsați asta în film, vă rog. Deci Da. nu tăiați, da? Nu tăiați asta. Dar toată așa în alb, bej. Vezi, vreau o felie de pizza, zise. Nu vreau că am mâncat. Dar și perlele astea naturale, evident. Tu ai acasă crescătorie de perle, nu? Și părul acesta. Unde ați găsit-o așa frumoasă? Avem noi la Teatrul Național actrițe așa frumoase? Se pare că da. Se pare că da, dar și actori foarte mulți și talentați și frumoși și... Nu așa frumoși, dar în rest sunt de acord cu ce. Pizza Da, nu au rămas așa cu... Doamne, Dumnezeule! Doamne, da. Deci sunt pe mode moderne, așa, pe fashion. Ce fashion? Depășești fashion, ești post-fashion. Se cheamă, stai să nu cazi, se cheamă post, mai jos dacă poți. Că ai repetiții la Chirița și... Eu pot să fac și șpagat. Ia, dă-te pe spate, dă-te pe spate. Nu, deci mai, ia dă-te pe spate să văd câte lași pe spate, te ține. Hai să ne salutăm pentru posteritatea. Deci Mihai Calotă și Ileana Olteanu. Un fel de Radu Beligan și... Și Florina Cercel. Cu respect. Cu respect, da. Evident. Nu se mai opresc pe Da. Sărbători fericite. Și La mulți ani. la mulți ani. Dar numai machiaj, îți dai dacă venea și cu machiajul pentru spectacolul din seara aceasta. puțin, filmează și din stare puțin. Ah, ce bine. Eu sunt foarte bun în spectacolul ăsta. Da, e Și genial. ea
nu mai spunem. Ea mă potențează. Da. Și eu pe Cum ea. intră el în scenă, Se vede lumina în ochii ei. Fetelor, eu am plecat. A fost o super experiență și nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, pentru că așa o să fiți la curent cu ce năzdrăvănii vrăji mai face Claudia. Vă pup!